Sunteți acolo? Știți voi să fi avut vreodată România hotar pe Prut? Vă întreb, știți voi să fi avut România graniță la Prut? Împreună, de-a stânga și de-a dreapta Prutului. România n-a avut granița la Prut! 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 Mamă, România, ești gata să ne primești? Avem aici ansamblu Ștefan Vodă, avem aici oameni de valoare, sunt cei care ne vor conduce acum peste podul de pe Prut. Trecem acum vama, vom avea nevoie de câteva minute de organizare, vă rog să fim cu toții cât mai calmi, cât mai organizați. Mergem acasă! Moldova, Ardealul și țara românească! Trăiască, trăiască, trăiască și înflorească! Moldova, Ardealul și țara românească! Trăiască, trăiască, trăiască și înflorească! Moldova, Ardealul și țara românească! Domnul Pavel Gavriloș, Gavrișov, ofiț, bun, bună ziua! Doamna Eudochia Maxim, ofiț, Ogotară Gheorghe, Ciudin Ivan. Unire! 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 Stipiciuc Andrei. Andrei Stipiciuc. Drum bun.